Bună, oameni buni, bine v-am regăsit la un episod de cum ar veni o serie, fiindcă am mai făcut un episod cu One Block, Lucky Block, One Block. Dacă ați văzut primul episod, ieri n-am vorbit din cauza că nu puteam, dar o să dau continuu de astea. Ok, dar asta cu One Block e o serie. Am terminat seria aia cu Minecraft Craftsman și acum am început o altă serie. Și da, asta e noua mea serie, One Block. Și chiar mă descurc. În primul episod am vorbit, am făcut atunci și chiar îmi place insuița asta, e drăguță. Și sunetul cum se aude. Aici am niște grădinuță, micuță. Și asta de aici e blocul. Am spart până acum 204 blocuri. 204 blocuri. Da, vedeți, uitați aici, vedeți unde e asta pusă. Aici vedeți câte blocuri. 204. Și o să pun aici acum. Nu știu unde să o pun eu. Aha, gata. Sau... Bă, am căzut în apă. Bă, dacă de frumos să audă muzicuța. Pleacă, bă, porcușorule. Am și un diamant. Vezi că vi-l arăt acum. Uitați. Am și gold și lavă. Cred că mi-a dat lavă și apă ca să fac generator de cobblestone. De-abia știu să mai dau încă un chest. Diamante! Sau? Ce mă asta? Lapis lazulis. Diamantele arată altcumva. Băi, veni mai încoa. Unde-i celălalt? Bă, ce coapă e acolo? What? Cred că celălalt porcușor ca să cam... Băi! Eu trebuia să plantez morcovi! Îs prost! Ai de mine! Ce prost îs! Am plantat acolo. Nu stai un pic. Eu nu știu toate lucrurile acum aici. Să termin asta. Nu vă întrebați de ce am skin-ul așa, fiindcă așa e el. Așa mi l-a dat. Nu o să-mi fac ca skin, cred. Poate că pot să-mi fac. Încarmul așa. M-am lăsat toate chestiile, pentru că vreau să sar să văd ce e acolo. What? Ce apă acolo blocată? Și da. Game over. Și dacă, de exemplu, să-mi iau ceva de care n-am nevoie.
nevoie niciodată. Ceva de care nu o să am nevoie niciodată. Nu mai știi ceva? Și ce vreau să fac? Vreau să fac asta. Dar ce vreau să fac cu asta? What? A, da, să vă arăt. Așa. Eu nu mai pot să mai fac nimic. Porchi, stai aici, porchi cu minte. Porchi cu minte. Mă, ce unde sunt celelalte bucăți de iron? Gold. Oh, yeah. Chest. Nu mă, ce e pe aici? Ce am? Sunt cam destul de bune iteme. Ia până asta. Acum frate. Mamă, deci mi-a venit cea mai tare idee. Uite cum am niște de ăsta, am uitat să pun. Niște grezi. Asta nu-mi trebuiesc. Nici astea. Vreau voi pune bucata asta de gold. Acum iau bucățile astea. Iau asta, le fac la crafting. Ok, cred că-s de ajuns atâtea blocuri. Aha. Fence. Așa. Că-ți dați jos și atâta fence-uri. A crescut și acesta. Da,
Minecraft-ul ăsta nu pot să-mi dezactivez netul ca să nu știți. Bă, da, chiar e șmecher să joci de asta. Am ieșit să sar, că dacă îmi pierd itemele. Da. Dar la alt videoclip poate o să vă arăt și cum care e Minecraft-ul. O, dar am două grămadă de piatră. Ce o să fac eu, mă, cu atâta piatră? Am cea mai trei idee. Dacă o să-mi dea spawner. Dar nu cred că o să-mi dea spawner. Așa să spargă de 100%, nu. Dar acest, dacă îmi dă spawner pe acest și îmi dă și ou, pot să fac generator. Dacă îmi dă și apă. Și generator de mobi. De ăștia de mobi. Dacă știu eu să fac, că nu știu. Eu fac așa, după cum știu. O, diamante. Bă, porcii! Fui! Porcii! Să cred! Nu cred așa ceva. Da, măcar am lemn. Și cu ce să mai fac? Cu ce să mai fac de astea? Unde mai rău? Ce m-am speriat. Și avea și toate alea. Ok. Nu vine să cred. Nu vine să cred că am căzut și am murit. Toate ai.
Măi, nu vreau așa ceva. Ok, asta diferite, deci da. Și ce fac acum? De decor. Un buton de decor. Așa, acum dacă sparg ăsta. Easy run. Să merg spațiile de iron aici. Și butonul. Nu știu ce să fac. Ce mi-a dat ăsta? De ce sunt asta? Deschide. Nu știu ce mai e ăla. Dar le pun. Cred că știu de fân. Nu. Este la fix. Așa. Nu să facem în felul următor. Așa să fie de porci și asta de găini. Porci și găini. Cred că și de asta. Cred că de ajuns. Da. Plus un an. Am un an plus. Și ce o să fac cu asta în plus? Nu știu, chiar nu știu. Și n-am morcovei! Unde nu mai am morcovei? Deci nu mai am morcovei. Nu, ce mă fac? Asta e pentru porci, ăla pentru mine. Ia, intrați aici, porci. Porcilor! Haideți, intrați, porci.
puci, hai, puci, bă, hai de zici, că n-am morcov. Uleu, ce-mi fac cu morcovele? Am ce da morcovele. Voi reveni. Ok, mi-a dat și o vacă. Vaca cu minte. Foarte cu minte vaca. Și acum aici nu vrea să iasă vaca. Iată. Bă! Mu! Stai acolo înapoi. Puși, dacă mai dă o vacă e foarte bine. Voi reveni din nou. Nici n-am pus bine pauză la videoclip că mi-a dat test. La ce? Bă, de ce-mi dai șa de cal? Ce o să-mi dai cal? De ce o să-mi trebuiască o șa? Cal. Că nu de parcă scal. Așa ce vreau să fac eu? A, da, după ce? Dubluța asta, uai, lău, cât de tan. Ok. Voi reveni din nou mai încolo. Încă o vacă. Iese și un diamant. Vacă și diamant. Am 3 diamante. Ia dă încoa. Veni. Mu! Nu încoa. Mu, ești Gigi. Acum stați acolo. Băi, purceilor! Intrați aici voi atunci. Hai să fiu prost. Mă, de ce îmi dă tot felul de astea? Oricum vă spun ce vreau să fac. Iau ouăle alea de găină, că ați văzut că mi-a dat ouă de găină. Unde mai sunt ouăle alea de găină? Nu spune că a murit cu ouăle. Eu cred că a murit cu ouăle. Eu cred că a murit cu ouăle. Potato. Eu am murit cu ouăle. Bă, tu ai intrat acolo. Intrat. Și hai purcii, haideți. Mamă. Bă, mie chiar îmi place seria asta. Mie chiar îmi place. E bine că am mult iron. Găinușă! Cu ce te minezi găinușa? Cu asta? Da.
purcelul. Că nu așa. Haide. Nu știam că merge și cu de-asta. Că am uitat. Ce bravo. Ii. Vreți? Tu, dar nu mai am acum. Așa, acum până să la voi să crească. Mamă, câte blocuri mi-a dat! Mama mia! Unde să fac? Fac în partea asta. Pentru purceluși. Ce să fac și pe aici, să umplu toate porțiunea, ca să arate și frumos, nu? Mamă, o, da, sincer, chiar îmi place seria asta. Scrieți și voi în comentarii dacă vă place seria asta, noua seria mea. Uitați, acum am și pentru purceluși. Purcelușilor, dacă vreți să intrați și vreți. Dacă nu, poate vă fac friptură. Să vă fac bacon. Da. De la un porc ăsta. Am omorât un porc din greșeală. Am dat un hit că mă enerva și... Doreu! Noapte bună! Bă, nu știi ceva? Ia dă-mă un coa. Da. Clasic. Vreau și eu să fac un topor de asta. Așa. Toporul se alcătuiește din multe produse. Pun hop. Și apoi pun hop. N-am care rețeta. Bă, dar cum arată toporul? De iron. Mamă, că... XP! Intră careva, intră purcelul! Găinușa! Văcuța! Este văcuța mu! Ce scuze, văcuța mu! Ce scuze, văcuța mu! Am distrus și plantația, dar nu-i nimicuța. Nu-ai văzut nimic, n-am văzut nimic. Uitați, păpați. Păpați. Da, nu mai contează, nu mai poți să că vă nu păpați oricum.
copaci din asta. O lopată de iron. Mi-a întâmplat 2 stecuri ca să fac o lopată, să pun direct un stec și apoi al doilea stec și apoi tot ironul. Deci o lopățică ca să... Dă speedrun. Bă, nu-mi dat tot bunul. Ce mi-a dat mai aici? Cute. Ce mă? E flint? Mamă, cum arată flintul? Am și lava bull. Stai acolo. Nu, nu e acolo. E acolo. Te uita și la mine. Vrei tu să ajungi? Îți prost că nu se întâmplă. Dacă nu sunt mai nevoie să mă măresc insula, pot să plantez și pe asta, adică... Mi-am plantat pe blocul, dar trebuie să sparg. Da, de ce, Doamne, îmi dă publicități? A, da, nu pot să... am mai spus chestia asta, că nu pot să dezactivez netul. Iron. Oh, diamante. Mamma mia. What? Ce e asta? Asta se plantează? Ce-mi dă?
el. Dar. Mama, băi, dar bine am gătit să fac un dublu cestan. Nu știu că mie nu mi se duce what? E peaceful. E acum, dacă dau uitați aici, pe create de asta. Scrive. Foarte frumos. De ce? De ce? Nu vine să cred. O să revin eu că... Dar noi am cam atât a fost ca acest episod. Că mi se termină și bateria. Da? Și ne vedem la următorul episod. Da. Pe data viitoare. Dar mai întâi... Pe data viitoare. Pa, pa!